Primul contact pe lună. Închide ușa. Bine? Mă unii pe alții, nu? Da. Uite un husky drăguț aici. Hop, hop, hop. Hai afară la zăpadă, hai un om să construi. Du-te, du-te după ea! Bă, ce faceți, mă? Distrug mașina. Distrug, îmi place și ei. Călduț. Mama. Bagă limba în zăpadă. Glumesc, mă, glumesc. Uite, ieri. Fiecare cu ceaiul lui. Da. Gata, tata, Ia, nu. mamă. Stai că nu văd. Da, Da, mirosul știți cum e? Hai de capul. Da, așa? Mănânc zăpadă. Ai, mă, mami. E rece. Noroc? Ia, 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 vezi, mă. Noroc, mama, noroc, Alexia. Noroc, noroc. Mama, noroc. Noroc. O gură de vin fiert Și o gură de ceai. și o gură de ceai. Uite, poți să stai. Că ai pantalon de ăștia, de nu se audă. Așa cum v-am spus, la zăpadă, un vin fiert. Și un ceai care am pus zăpadă în ea. Ok. Și nu mai e așa de fierbinte și e bine. It's alright. We've no place to go. Let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping. And I Ce vă doriți de la 2021? Mama să răspundă prima. Să fie mai bun decât 2020 și să ne ajute Dumnezeu să rămânem sănătoși, că despre asta este vorba. Să ne bucurăm de fiecare clipă. Hai, să ne În bucurăm. primul rând, de fiecare clipă să nu trăim cu frică și să zâmbim. Pentru că dacă zâmbim, trăim. Acum, frumos. Uite așa arată Albocaser. Suntem aici așa pe drum, pe știi ce zic, pe zăpadă, mă băieți. Ciudățenii peste tot, mă, na, uite. Spaniolul și-a ridicat ștergătoarele crezând că o să vină pe aici, minus 5, minus 10 grade. Nu să văd ce fac fetele. Mă duc să văd că am explorat ce am explorat, dar gata. Important e că e zăpadă, mă, băiatule. Și dacă am noroc, azi vă duc la plajă. În contrast cu zăpada asta, știi ce zic? Ce faci, tati? Mănânci? Da. Poftă mare. Mama, cum ești? Hai că ne mutăm. În Canada. Primul bopas s-a terminat. Ne mutăm acum. Nu știu unde ne mutăm, o să aflăm imediat când am întâlnit cu prietenii ăștia noștri. Și ne mutăm. Nu știm. Important e că e multă zăpadă. Cum sunteți? Cam congelate, cam frigă? Udă.